Nu, Florine, asta e dedicație pentru tine și pentru cățelul ăla tău periculos, negru și urât. Bravo. Bravo. Se cheamă Lisa și are 1 an jumătate. Bravo, mă, bravo. Șezi cu minte acum. O te punem aici, dar tu n-ai voie să faci. N-ai voie acum, până nu zic eu. Acum tu stai cu minte și dă tata liber. Poți păpa. Bravo. Acum la 3. Ham. Ham. Bravo. Ham. Ham. Tare. Ham. Bravo. Salut! Mai dă o dată noroc cu tata. Și încă o dată. Acum dă tata ceva. Bravo, mamă, bravo. Doamne, fetița. Bravo. Ham. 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 Bravo. Mai luat o dată? Bravo. Se rostogolește fetița? Bravo, fetița, bravo, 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 bravo. Salut! Bravo! Pentru azi destul, că se învață Florin cu năra. Vine tata aici. Opa, așa. Ea e Lisa, fetița lui tata, aia mai mică, mai ascultătoare. Florine, tată, nu te tăia cu lama, că n-are niciun rost. Ticule, asta e demonstrația pe seara asta.